Greutatea de apăsare a brațului de la pick-up se reglează atunci când îți cumperi un pick-up nou și trebuie să-l pregătești pentru redare, atunci când muți pick-up-ul dintr-un loc în altul, atunci când schimbi doza, când schimbi acul sau de câte ori este nevoie. Hai să vedem cum facem acest reglaj super important în cel mai scurt timp posibil. În primul rând trebuie să știi ce greutate de apăsare scrie în manualul de utilizare a dozei. Această doză necesită apăsare de 3 grame. Dacă doza ta merge între 1,5 grame și 2,5 grame, încearcă să reglezi la 2 și să ajustezi de acolo dacă e necesar, dar pune undeva la mijloc dacă ai o plajă un picuț mai mare. Eu o voi regla pe asta la 3 grame. Pe braț avem contragreutatea, da, de care reglăm, și avem acest inel care se învârte independent de contragreutate. Dacă e greutate prea mare, vedem că brațul coboară brusc, foarte brusc. Dacă e greutate prea mică, contragreutatea e prea în spate, brațul se ridică. Pentru a regla corect, trebuie întâi să punem în echilibru brațul cu doza. După ce am pus doza, trebuie să găsim acel punct când planează, da? Deci nu stă nici sus de tot, nici nu se lasă jos, deci când stă așa singur și nici nu coboară, nici nu urcă, când este în balans, ăla e momentul când punem acel inel, fără să mai mișcăm de contragreutate, punem inelul să indice cifra 0. Când inelul acesta indică cifra 0, din acest punct nu mai umblu la inel, ci doar la contragreutate și reglez astfel încât să-mi arate 3 grame sau 2,5 în funcție de cât am pe specificațiile dozei. Acum am o apăsare de 3 grame. Asta a fost tot. Super simplu. Mersi că te-ai uitat la acest video, sper că ți-a fost util. Pune linkul acestui video deoparte pentru a avea acces ușor la el data viitoare când vei avea nevoie de el. Te aștept pe canalul de YouTube Armin Fatol pentru alte postări ale mele, iar acolo ajungi cel mai ușor apăsând pe acest video. Ne vedem data viitoare. Mersi!